Proprietarul acestui tractor Case CX-90 credea că bordul este pierdut definitiv. Este un bord din anul 1999, peste 25 de ani de muncă, vibrații, praf și temperaturi extreme. Proprietarul mi-a spus că nu mai afișează kilometri, iar indicatorul de presiune din instalația de aer nu mai funcționa deloc. În plus, backlight-ul era atât de slab încât pe timp de noapte era aproape imposibil de folosit. Practic, bordul își pierdea încet funcționalitatea, așa că l-am deschis și am început investigația. La astfel de echipamente vechi, fiecare pas contează. Plasticul este fragil, componentele sunt obosite, iar timpul nu iartă nimic. Am început verificările, circuit cu circuit, încercând să înțeleg unde s-a pierdut funcționalitatea. Indicatorul de presiune nu mai răspundea deloc și era clar că urma o investigație serioasă. În același timp, am decis să refac complet backlight-ul. Am eliminat sistemul vechi și am creat unul nou, de la zero, mai puternic, mai uniform și pregătit pentru încă mulți ani de utilizare. Au urmat ore de muncă, testare și ajustări, genul ăla de muncă unde nu te grăbești, pentru că rezultatul depinde de fiecare detaliu. Și apoi a venit momentul adevărului. Afișajul a revenit la viață, indicatorul de presiune funcționa din nou, iar noul backlight a schimbat complet bordul. Diferența era uriașă. În acel moment, bordul nu mai era doar o piesă veche din 1999. Era din nou funcțional, din nou util, din nou pregătit de muncă. Unele lucruri nu trebuie înlocuite, trebuie doar înțelese și reparate corect. Pentru proprietar este un bord funcțional din nou. Pentru mine este încă o dovadă că nimic nu este pierdut atâta timp cât există o soluție. Și exact asta este partea mea preferată. Dacă îți place ceea ce postez, nu uita să-mi dai un like și un share. Pentru mine contează mult. Seară frumoasă!